acolo pe unde trece apa. Este o vorbă veche din bătrâni, apa trece, pietrele rămân. Eu mă rog să sfărâmă piatra, acolo pe unde trece apa. Fiți binecuvântați de Domnul. Binecuvintez pe Domnul, Dumnezeul cerului și al pământului, El care a creat toate lucrurile și ne-a creat pe noi ființe atât de minunate. El ne-a făcut după chipul și asemănarea sa. Dar din pricina neascultării s-a făcut această despărțire între om și Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu i-a suflat suflare de viață în nări lui Adam și astfel omul s-a făcut un suflet viu. Omul este parte pământească și parte dumnezeiască. Pentru că Duhul lui Dumnezeu era în om când l-a făcut. Dar dacă citim mai departe, când oamenii au început să se mulțească, vorbește cuvântul lui Dumnezeu și spune, pentru că oamenii, înmulțindu-se, s-a mulțit și păcatul, s-a mulțit și neascultarea, s-a mulțit și fără de legea. Și toate aceste lucruri sunt afronturi aduse lui Dumnezeu. În momentul când omul păcătuiește, îi aduce un afront lui Dumnezeu, pentru că omul este îndemnat de Satana, de cel rău, ca să facă răul, să facă ceea ce nu este plăcut înaintea lui Dumnezeu. Și Domnul Dumnezeu spune atunci, când a văzut lucrul acesta, i-a părut rău că l-a făcut pe om și a zis, îmi pare rău că l-am făcut pe om, a vrut să distrugă tot. Spune, Duhul meu nu va rămânea pururea în om. Dar un om a găsit îndurare, este vorba despre Noe, și iată că s-a găsit o salvare pentru omenire. Domnul Iisus a coborât din ceruri pentru că a văzut această nevoie a omului, pentru că Dumnezeu l-a făcut să fie veșnic. Moartea vine de la diavolul, pentru că Dumnezeu a zis că plata păcatului este moartea. Dar darul fără de plata lui Dumnezeu este viața veșnică. El așa ne-a creat ca să fim ființe veșnice. Chiar dacă trupul acesta se întoarce în țărână, după cum Dumnezeu a spus, noi rămânem. Pentru că se întoarce de la Dumnezeu ceea ce a pus Dumnezeu în om. Și atunci spune Domnul Dumnezeu că a rânduit o zi a judecății fiecăruia dintre noi. Fiecare dintre noi ne vom înfățișa înaintea lui Dumnezeu. Nu se va termina totul atunci când omul ajunge în mormânt. Și Dumnezeu ne cere socoteală pentru viața care am trăit-o pe acest pământ. Și a venit Domnul Iisus la ei săi, la poporul evreu, acest popor pe care Dumnezeu l-a ales ca să fie o seminție aleasă, un neam de preoți, care să ducă neamurile cuvântul lui Dumnezeu, legile, poruncile, orânduirile lui Dumnezeu, pentru că trăim pe pământul lui. Noi, ca oameni, trăim după cum vrem noi. Dar orice lucru care ne ducem la magazin, să zicem, și cumpărăm, un aparat de făcut ceva, o cafea sau măcinat, sau îți dă un carnețel și scrie acolo instrucțiuni pe care trebuie să le urmezi. Degeaba te duci cu aparatul acasă, îl bagi în priză și apesi pe ce butoane vrei tu. Și după aia te duci înapoi și spui nu merge. Te va întreba ce ai făcut. Ai citit? Ai citit instrucțiunile? Dumnezeu ne-a lăsat și nouă niște instrucțiuni aici, cum să trăim pe acest pământ pe care El a făcut. Le avem aici, instrucțiunile. Dacă nu citești aceste instrucțiuni cu privire la un obiect, la o mașină, am cumpărat o mașină și mi s-a aprins ceva la bord. Când m-am dus la service, m-a întrebat, da, ai citit? Ai citit că ți s-a dat o cărticică. Ce înseamnă lumina aceea care ți s-a... Păi n-am citit. Păi
Trebuia să citești. Nu te poți disculpa. Dom'le, n-am știut. N-ai vrut să citești, ți s-a dat. Dumnezeu ne-a lăsat cuvântul Său ca să-L citim. Să-L citim, să-L cunoaștem și chiar dacă nu-L citim, nu vom putea să ne disculpăm în ziua aceea, când Dumnezeu ne va chema la judecată. Și iată că niște oameni vin la Domnul Iisus, când Domnul a venit pe acest pământ, este vorba de poporul evreu, și găsim scris la Luca 13 și spune așa cuvântul Domnului. În vremea aceea au venit unii și au istorisit lui Iisus ce se întâmplase unor galileeni, al căror sânge îl amestecase Pilat cu jertfele lor. Credeți voi, le-a răspuns Iisus, că acești galileeni au fost mai păcătoși decât toți ceilalți galileeni pentru că au pățit astfel? Eu vă spun nu. Ci dacă nu vă pocăiți, toți veți pieri la fel. Sau acei 18 inși peste care a căzut turnul din Siloam și i-a omorât, credeți că au fost mai păcătoși decât toți ceilalți oameni care locuiau în Ierusalim? Eu vă spun nu. Ci dacă nu vă pocăiți, toți veți pieri la fel. Asta spune Domnul Iisus Hristos poporului evreu. Vedeți, poporul evreu putem să spunem că era religios. Și acești oameni din nordul Israelului, din zona Galilei, unde e Marea Tiberiadei, se mai spune și Galileea neamurilor, adică oameni care au îmbrățișat învățăturile lumii, totuși au fost niște oameni religioși care au vrut să se închine lui Dumnezeu și să se ducă să-i aducă jertfe. Și iată ce s-a întâmplat. Pilat, acest om crud, s-a dus și în timp ce îi aduceau jertfele, tăiau animale, i-a tăiat și pe ei. I-a omorât și a amestecat sângele lor cu sângele animalelor. Și oamenii ce gândesc? Ce gândește omul? Ăștia au fost prea păcătoși de li s-a întâmplat lucrul ăsta. Nu se poate să Dumnezeu să lase așa ceva. Au avut ei ceva în viața lor de Dumnezeu a îngăduit lucrul acesta? Poate adesea ne trezim să spunem și noi despre alții. Li s-a întâmplat ceva, ăsta chiar merita, prea multe a făcut. Erau oameni religioși și li s-a întâmplat lucrul acesta. Și Domnul ce le spune celorlalți? Credeți că aceștia care li s-a întâmplat lucrul acesta au fost mai păcătoși decât ceilalți? Și Domnul spune nu. Spune nu. Ci dacă nu vă pocăiți, toți veți pieri la fel. Domnul Iisus a venit să cheme pe om la pocăință, la împăcarea omului cu Dumnezeu. Să ne întoarcem către Dumnezeu, către Creatorul cerului și al pământului și să spunem, Doamne, suntem vinovați înaintea Ta. Pentru că dacă de la părinți nu moștenim avere, nu moștenim casă sau altceva, moștenim un lucru cu siguranță, firea aceasta păcătoasă. Psalmistul spune, în păcat m-a zămislit mama mea. M-am născut în păcat și nelegiuire, moștenesc lucrul acesta. Neprihănirea nu se moștenește. Neprihănirea se capătă. În momentul când te întorci la Dumnezeu, atunci Domnul Dumnezeu vine și pune Duhul Său cel Sfânt în om înapoi, așa cum l-a creat la început. Și spune Domnul, turnul din Siloam, credeți că care a căzut peste cei 18 inși, aceia care au murit, erau mai păcătoși decât ceilalți? Că li s-a întâmplat lucrul acesta? Și zice nu. Dacă nu vă împăcați cu Dumnezeu, dacă nu spui viața ta în rânduială cu cel atotputernic, dacă nu te pleci înaintea Lui și spui, Doamne, ai milă de mine. Așa a fost un vameș care făcea poate șmecherii la vamă. S-a dus și el la templu să se roage lui Dumnezeu și a zis, Doamne, ai milă de mine păcătos. Ai milă de mine păcătos. Sunt vinovat înaintea Ta. Viața mea nu este după cum vrei Tu. Iisus Hristos a venit ca să facă această împăcare între om și Dumnezeu. Noi nu puteam să plătim pentru păcatele noastre. Dumnezeu a spus, plata păcatului este moartea.
Și spune cuvântul lui Dumnezeu, ce ar da un om în schimb pentru sufletul lui, chiar dacă ar câștiga toată lumea aceasta, n-ar putea să plătească pentru sufletul lui. Plata aceasta a fost atât de mare, că nu s-a găsit, spune cuvântul lui Dumnezeu, nimeni. Spune, cine va merge pentru noi? În cerul s-a făcut o întâlnire. Cine va merge ca să răscumpere pe om? Și spune, nu s-a găsit nimeni. Nici în cer, nici pe pământ. Nicăieri în univers. Și atunci Fiul s-a ridicat și a zis, în sulul cărții stă scris despre mine. Vin să fac voia ta, Dumnezeule. Iisus Hristos a coborât pe acest pământ ca să ia asupra Lui vina mea și vina ta, vina păcatelor noastre, ca să ne împace cu Dumnezeu și să avem această viață veșnică pe care El o dă în dar oricărui om care crede. Oricărui om care crede. Noi facem lucrul acesta și poate ne întrebăm, ce este aceasta? Ce înseamnă lucrul acesta? Un om care îl cufundăm în apă și îl scoatem. Ce înseamnă lucrul ăla? Fac creștinii. Dar ce este aceasta? Au venit la Domnul Iisus unii și spune, tu cu ce putere faci lucrurile pe care le faci? Pentru că El avea putere și în vorbire și în cuvânt, că este cuvântul lui Dumnezeu. Și spuneam să vă pun și o întrebare. Botezul lui Ioan de unde venea? Din cer sau de la oameni? Ceea ce facem noi acum cu fratele nostru Ștefan este de la oameni sau din cer? Și preoții au zis, nu știm. Și Domnul spune, nici eu n-am să vă răspund cu ce putere fac lucrul acesta. Dar botezul vine din cer. Și lucrul pe care îl facem noi, acest act, arată ceva, spune ceva. Apostolul Pavel spune, am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, nu mai trăiesc eu, Hristos trăiește în mine. Duhul Său cel Sfânt este în mine. Cufundarea în apă înseamnă că am murit împreună cu Hristos și am înviat împreună cu Hristos. Aceasta înseamnă ceea ce facem noi aici. Și lucrurile acestea nu putem să le luăm decât prin credință. Pentru că cineva ar putea să zică, nu este prin logică aici. Cineva ar putea să spună, cum acum 2000 de ani a murit Hristos pentru păcatele tale, că tu te-ai născut acum 30 de ani. Lucrurile astea le luăm prin credință pentru că El este Dumnezeu și El nu este în timp și spațiu. Și dacă El a spus că eu port păcatele tale, iau asupra mea vina ta, ca să nu fii în ziua judecății învinuit, vei fi învinuit atunci de Satana, că el este învinuitorul și acuzatorul și va veni să spună despre tine, ai făcut, uite-l, el, Doamne, spune-o ce a făcut, a făcut aia, a făcut aia. Lucruri ascunse, pentru că fiecare dintre noi avem păcate ascunse. De aceea trebuie să le mărturisim. Satana va veni și te va învinui înaintea tronului alb al lui Dumnezeu. Dar se va ridica Hristos. După toate învinuirile care ți le va aduce și va zice, Tată, eu pentru El am plătit. Pentru vina Lui am plătit eu la Golgota. El și-a predat viața Lui în mâna mea și eu am plătit pentru El. De aceea suntem astăzi aici să facem lucrul acesta, acest act. Pentru că chiar dacă plecăm din lumea aceasta, să avem parte de împărăția cerurilor. Spune Dumnezeu că a dat această împărăție Fiului și Fiul îl dă cui vrea. Ne cheamă ca să fim moștenitori ai împărăției cerurilor. Dacă cineva ți-ar zice, ai moștenire, o vilă în Pipera, te-i duce? Cred că ți-ar scăpărea picioarele să te duci să o iei, nu? Dacă în cuvântul lui Dumnezeu spune, ai o casă în ceruri, acolo unde nu este rugină, nu roade molia, nu se strică, e veșnică, nu trebuie să plătești nimic pentru ea.
doar să te întorci și să te împaci cu Dumnezeu. Domnul să ne ajute pe fiecare ca să luăm această și să avem această hotărâre, să credem, pentru că lucrul acesta se face prin credință, că Iisus Hristos a murit și pentru mine la Golgota. El a plătit și pentru mine, ca să pot avea viața veșnică și să mă bucur împreună cu El în ceruri. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Preamărit să fie Domnul și binecuvântat să fie numele Lui cel Sfânt. Amin. Foarte bine a punctat fratele și a spus că fratele depune o mărturie în această zi. O mărturie că s-a întâmplat ceva cu dumnealui în trecut. Și anume că dumnealui a crezut în Iisus Hristos. Că Iisus a murit și a plătit în locul Lui și pentru păcatele sale. Și în momentul în care crezi lucrul acesta, Hristos îți iartă păcatele. Botezul arată că credința aceea a fost depusă deja. A fost mărturisită. Dumnealui deja a crezut. Dumnealui deja are păcatele iertate. Astăzi vrea să vă zică tuturor că păcatele Dumnealui au fost iertate de către Iisus Hristos și s-a întâlnit cu iubitul inimii sale. Amin. Și că drumul Lui și drumul fiecăruia care s-a împăcat cu Dumnezeu și care l-a mărturisit pe Dumnezeu în apa botezului se îndreaptă către împărăția lui Dumnezeu. Lăudat să fie Domnul. Amin. Continuăm să lăudăm pe Domnul Iisus cu două cântări, iar apoi ne pregătim să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu predicat prin fratele pastor Laurențiu. Domnul să-l binecuvinteze. Dânsul este prezent în mijlocul nostru cu un grup de frați din biserica din voluntari. Domnul să îi întărească, să le dea putere și le mulțumim din inimă că sunt în mijlocul nostru și ne rugăm ca Dumnezeu să-i binecuvinteze. Au ajuns și frații cu care laudă pe Domnul, Domnul să-i binecuvinteze și pe ei, să dea putere ca Domnul să lucreze prin dumnealor la inimile noastre. Amin. Cuvinte minunate, cuvinte dădătoare de viață, dar vreau să vă spun că în 2013, când am venit la pocăință, am spus: Doamne, un minut. Nu-ți cer nimic, Doamne. Nu-ți cer bogăție, nu vreau altceva decât să-mi vorbești, dar să-mi dai și mie ceva. Și am zis: vreau să vorbesc din cuvântul Tău oamenilor. În 2013 asta s-a întâmplat în Germania. El aude că este sus și privește din ceruri Tatăl meu. Și am spus: vreau o cântare să cântăm spre slava Ta și să stau în spărtură și înțelepciune să citesc Biblia. Și mi-a dat-o. Și toată slava și toată cinstea am adus-o lui. Acolo în casa mea am 7 fete și un băiat. Am zis: dacă nu vă pocăiți împreună cu mine, există rai, dar există și iad. Binecuvântat să fie Domnul! Fetele mele nu sunt toate pocăite. Unele sunt, altele nu sunt. Dar mă lupt. Calc pe euul meu și spun soției mele să nu cumva să facem altceva decât Biblia. Dacă ne vede pe noi părinții că stăm în părtășie, nu mă interesează de scaunul omenesc să mă judece. Am zis: Doamne, vreau să mă judeci Tu, Iisuse. Nu mă interesează de oamenii din stânga, din dreapta. Vreau să Te laud împreună cu familia mea. Când voi ajunge acolo, să mă întâlnesc cu ei. Fiți binecuvântați de Domnul. Și mesajul cântării este: mergând pe drumul mântuirii. Hai să o cântăm cu toții, dacă o știți.
Slavă Domnului! Doamne, îți mulțumesc! Vorbi o voce blândă, mi-a vorbit cu glas duios, în lumea aceasta de durere a trecut Iisus prin ele. Mi-a vorbit o voce blândă, mi-a vorbit cu glas duios, în lumea aceasta de durere a trecut și El prin ele. Chip pe drumul mântuirii, ești prigonit și alungat. Mai mult prin lacrimi și durere, adeseori ești încercat. Mergând pe drumul mântuirii, ești prigonit și alungat. Mai mult prin lacrimi și durere, adeseori ești încercat. Dar nu te teme, dar nu te teme, Domnul e cu tine. Nu te teme, frate, Domnul să te binecuvinteze. Ai luat o hotărâre extraordinară. Încă puțin și Domnul Iisus vine și va veni și a promis că și-a prin biserica, slăvit să fie Domnul. Mi-a dat putere ca să pot înainta, să mă lupt până la capăt, ca să primesc cununa. Întărit mi-a dat putere ca să pot înainta, să mă lupt până la capăt, ca să primesc cununa. Mult prin lacrimi și durere, adeseori ești încercat. Mergând pe drumul mântuirii, ești prigonit și alungat. Mai mult prin lacrimi și durere, adeseori ești încercat. Dar nu te teme, dar nu te teme, Domnul e cu tine.
la medicul nostru suprem, slăvit să fie numele Lui. El vindecă, fără plată și fără bani. Slăvit să fie Domnul! Dacă știți cântare, hai să cântăm împreună, să ne luăm fiecare leuțul.
Ne bucurăm să fim împreună în după amiaza aceasta și mesajul de astăzi l-am intitulat Lucruri pe care Dumnezeu nu le cunoaște. Voi citi un loc din Biblie și vom vedea câteva lucruri pe care Dumnezeu nu le cunoaște. Psalmul 139 spune așa: Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și mă cunoști. Știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrus gândul. Știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele. Căci nu mi-ajunge cuvântul pe limbă și Tu, Doamne, îl cunoști în totul. Tu mă înconjori pe dinapoi și pe dinainte și spui mâna peste mine. O știință atât de minunată este mai presus de puterile mele, este prea înaltă ca să o pot prinde. Unde mă voi duce departe de Duhul Tău și unde voi fugi departe de fața Ta? Dacă mă voi sui în cer, Tu ești acolo. Dacă mă voi culca în locuința morților, iată-te și acolo. Dacă voi lua aripile zorilor și mă voi duce să locuiesc la marginea mării, și acolo mâna Ta mă va călăuzi și dreapta Ta mă va apuca. Dacă voi zice, cel puțin întunericul mă va acoperi și se va face noapte lumina din prejurul meu. Iată că nici chiar întunericul nu este întunecos pentru Tine, ci noaptea strălucește ca ziua și întunericul ca lumina. Tu mi-ai întocmit rărunchii, Tu m-ai țesut în pântecele mamei mele. Te laud că sunt o făptură așa de minunată. Minunate sunt lucrările Tale și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Trupul meu nu era ascuns de Tine când am fost făcut într-un chip tainic, țesut în chip ciudat ca în adâncimile pământului. Când nu eram decât un plod fără chip, ochii Tăi mă vedeau. Și în cartea Ta erau scrise toate zilele care mi erau rânduite mai înainte de a fi fost vreuna din ele. Cât de nepătrunse mi se par gândurile Tale, Dumnezeule, și cât de mare este numărul lor. Dacă le număr, sunt mai multe decât boabele de nisip. Când mă trezesc, sunt tot cu Tine. Amin. Psalmul acesta este unul dintre cei mai frumoși psalmi ai Bibliei. A fost scris de David, singurul om de pe fața pământului pe care Dumnezeu l-a numit om după inima lui. A fost omul care a plâns, a fost omul care a râs, a fost omul care a căzut și a fost omul care s-a ridicat. A fost omul care a luptat și a fost omul care a biruit. A fost omul care a scris despre Dumnezeu. A fost omul care i-a cântat lui Dumnezeu. Și a fost omul care i-a spus lui Dumnezeu pe față: Te iubesc din inimă, Doamne, tăria mea. Și omul acesta vorbește aici despre acest Dumnezeu despre care noi vorbim și de multe ori nu știm nimic despre El, spunându-ne că Dumnezeul acesta care a făcut lumea, cerurile și tot ce nu se vede este mare în cunoaștere. Că Dumnezeu este acela care cunoaște totul. Noi cunoaștem atât de puțin și ne lăudăm spunând: eu sunt un om deștept. Uite câte lucruri știu. Dar Biblia spune că Dumnezeu este acela care cunoaște greutatea vântului. Ați auzit vreodată pe cineva care să spune: eu cunosc greutatea vântului? Noi cunoaștem viteza vântului, dar nu greutatea vântului. Dumnezeu este acela care cunoaște numărul stelelor de pe cer. Sunt miliarde și miliarde. Dumnezeu este acela care cunoaște cantitatea de apă din râuri, mări și oceane. Dumnezeu este acela care îți cunoaște gândurile tale. El și dacă sunt bune sau dacă sunt rele. Dacă sunt sănătoase sau dacă sunt bolnave. Dacă te lupți ca să mai trăiești sau dacă îți dorești ca să mori. Milioane de oameni pierd lupta la nivel mental, spunând: gata, s-a terminat. E prea mult pentru mine. Vreau să mor. Dumnezeu cunoaște dorințele tale. El știe ce-ți dorești. El știe ce visezi. Dumnezeu cunoaște necazurile tale. El știe că de multe ori sunt mari, sunt grele.
Și nu de puține ori te doboară la pământ. Dumnezeu cunoaște lacrimile tale. Lacrimile acelea pe care de multe ori le verși în ascuns. Dumnezeu cunoaște problemele tale. Problemele de inimă, problemele de sănătate, problemele de familie, problemele financiare. Dumnezeu cunoaște singurătatea ta, care este grea, care este amară. Dumnezeu cunoaște întrebările tale. De ce, Doamne? De ce tocmai mie? De ce tocmai acum? Cu ce am greșit? Unde am păcătuit? Oare mă mai iubești? Dumnezeu este acela care cunoaște totul. Știe când plângi și știe când râzi. Dar oare există lucruri pe care Dumnezeu să nu le cunoască? Dacă El știe gândurile, dacă El știe faptele, dacă El știe dorințele, dacă El știe frământările și tainele inimii, oare există ceva pe care Dumnezeu să nu-L cunoască? Și vreau să spun ceva pe care să nu-L niciodată. Da, există. Și primul lucru pe care Dumnezeu nu-L cunoaște este acesta. Și anume că Dumnezeu nu cunoaște, nu știe niciun om fără păcat. Dumnezeu nu cunoaște niciun om fără păcat. Câte măști ți-ai pune și mi-aș pune, câte haine aș îmbrăca, Dumnezeu trece dincolo de ele și spune: ești un om păcătos, ești un om murdar, ești un om pierdut, ești un om vinovat, ești un om care m-ai supărat, care m-ai întristat, care mi-ai rădit inima. Ți-a spus să nu minți și ai mințit. Ți-a spus să nu furi și ai furat. Ți-a spus să nu bei și te-ai bătat. Ți-a spus să nu lovești și ai lovit. Ți-ai lovit mama. Ți-ai lovit nevasta. Ți-a spus să iubești și tu urăști. Ți-a spus să asculți și tu nu vrei. Toate lucrurile acestea sunt păcat. Păcatul este o urăciune. Păcatul este marea tragedie a noastră, oamenilor. Datorită păcatului suntem bolnavi. Datorită păcatului suntem singuri și nefericiți. Datorită păcatului este frică de moarte. Pentru că păcatul ne-a separat de Dumnezeu. Păcatul ne-a complicat viața. Datorită păcatului noi avem astăzi sărbătoare și bucurie. Așteptăm revelioane. Așteptăm vacanța. Ca să mai zâmbim puțin. Dar suntem atât de goi și atât de singuri. Dumnezeu nu cunoaște niciun om fără păcat. Biblia spune că nu este niciun om drept, niciunul fără vină, niciunul măcar. Așadar, nu te mai bate cu pământul în piept, că n-ai omorât pe nimeni, că n-ai spart casa nimănui, că ești un om mai bun decât alții. În fața lui Dumnezeu ești un om păcătos. Al doilea lucru pe care Dumnezeu nu-l cunoaște este că Dumnezeu nu cunoaște niciun loc mai frumos ca raiul. Am citit despre el, cântăm despre el, visăm ca într-o zi să ajungem acolo. De ce? Pentru că știm că raiul este cel mai frumos loc din univers. Este casa lui Dumnezeu. Este locul unde nu sunt lacrimi, nu-i durere, nu-i război, nu-i sărăcie, nu-i nedreptate, nu-i moarte, nu-i divorț, nu-i nimic din lumea aceasta. Acolo-i cântare, acolo-i sărbătoare, acolo-i slava lui Dumnezeu, acolo sunt îngerii și heruvimii lui Dumnezeu,
acolo e Tatăl nostru din ceruri, care ne iubește așa de mult. Acolo sunt bucurii veșnice și lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit. Nu casele noastre sunt frumoase, nu mașinile noastre, nu hainele și bijuteriile, și cerul. Al treilea lucru pe care Dumnezeu nu-l cunoaște. Dumnezeu nu cunoaște niciun loc mai trist ca iadul. Dacă cerul e adevărat, vreau să spun că și iadul e adevărat. Fie că crezi, fie că nu crezi, Hristos vorbește despre iad mai mult despre cer. Și ne-a spus în Biblie că dacă nu ne pocăim, toți vom pieri. Iadul nu este o poveste. Nu este ceva inventat de biserică ca să ne mai sperie puțin, să ne mai lăsăm de lucruri rele și să mai facem și noi binele. Iadul este închisoarea sufletelor păcătoase, a celor ce au ignorat dragostea lui Dumnezeu iubind păcatul. Iadul este locul întunericului. Întunericul este veșnic, nu se face niciodată ziua, nu răsare soarele. Iadul este locul tristeții. Acolo nu sunt sărbători, acolo nu sunt cântări, acolo oamenii sunt triști, sunt disperați, sunt chinuiți și munciți zi și noapte. Acolo oamenii sunt singuri și sunt veșnic însetați. Un om bogat, spune Biblia, că într-o zi a murit și spune că a ajuns în locuința morților, în chinuri. Și pe când stătea el acolo în chinuri și a ridicat ochii în sus și a zis: trimite pe robul tău Avraam să-și moaie vârful degetului în apă și să răcorească limba, că-și grozav sunt chinuit în văpaia aceasta. Fiule, i-a spus Dumnezeu, adu-ți aminte că în viața ta tu ți-ai luat lucrurile bune, iar Lazar și l-a luat pe cele rele. Acum tu ești chinuit. Iadul este locul în care nu este speranță. Dacă oamenii la pușcărie mai au speranță, dacă oamenii din Ucraina mai au speranță că războiul se va sfârși, dacă oamenii dintr-un spital mai au speranță că operația va reuși, vreau să spun că în iad nu este speranță. Pe porțile iadului scrie: de aici nu se iese niciodată. Iadul este locul din care lipsește Dumnezeu. Să ajungi în iad însemnează să fii blestemat. Iadul este locul blestemaților, a celor care au iubit păcatul, a celor care au spus: Dumnezeu, lasă-mă în pace, fac ce vreau, trăiesc cum vreau și cred ce vreau. Nu mă interesează. Nu uita. Al treilea lucru, al patrulea lucru pe care Dumnezeu nu-l cunoaște este că Dumnezeu nu cunoaște pe niciun om pe care El să nu-l iubească. Noi iubim pe cine vrem. Noi iubim pe cineva dacă merită. Noi iubim dacă primim ceva în schimb. Așa suntem noi selectivi. Dumnezeu se uită la noi și spune: eu vă iubesc pe toți. Și vă iubesc așa de mult. Știu cine ești și totuși te iubesc. Știu pe unde ești și totuși te iubesc. Știu cum trăiești și totuși te iubesc. Știu că ești rănit și părăsit, dar eu te iubesc.
Niciun om niciodată nu va putea spune lui Dumnezeu: pe mine nu m-a iubit. Dumnezeu te iubește. Al cincilea lucru pe care Dumnezeu nu-l cunoaște este că Dumnezeu nu cunoaște pe nimeni în afară de Domnul Iisus, Fiul Lui prea iubit, care să ne poată scăpa din robia păcatului, din lanțurile fără de regii, din groapa pieirii. Nimeni în afară de Domnul Iisus nu-ți poate ierta păcatul tău. Nu faptele tale. Nu darurile tale. Nu promisiunile tale. Nu eu ca om îți pot ierta păcatele, ci singurul care poate ierta păcatul tău, care te ține departe de Dumnezeu și care te poate duce în iad, este doar Domnul Iisus, Mielul lui Dumnezeu, Cel care a venit din cer din dragoste pentru mine și pentru tine și care a spus: Tată, știu că ești drept și sfânt, știu că păcatul se plătește, știu că Ion și Maria merită să fie pedepsit, lovește. Și Biblia spune că El a purtat suferințele noastre. Palmele acelea care au lovit fața Lui trebuia să fie pe obrazul tău. Cuile acelea care au murit mâinile trebuia să fie barba ta. Spatele acela brăzdat de nuiele, de pice romane, trebuia să lovească spatele tău. Scuipăturile acelea care au urmărit fața trebuia să fie pe fața ta. Vorbele acelea de hulă și de ocară: dă-te jos de pe cruce! Dacă ești tu Hristosul, mântuiește-te pe tine însuți și mântuiește-ne și pe noi! Trebuia să fie în dreptul tău. Păcatul se plătește. Noi îl facem râzând. Noi îl facem și ne lăudăm. El n-a costat. S-a uitat spre cer. Era singur. N-a făcut rău. Și a strigat: Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? A fost părăsit El, ca tu și eu să-L fii părăsit. I-a întors spatele lui Dumnezeu ca să nu ne întoarcă nouă. Dă-te jos de pe cruce. Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, coboară-te. Dacă El se cobora, nu se mai plătea prețul. Și noi ajungeam cu toții în iad. De aceea Biblia vine și spune că nimeni altul nu este mântuire. Biblia spune că El este calea, adevărul și viața. Biblia spune că sângele lui Iisus Hristos, Fiul Lui, ne poate spăla de orice păcat. De aceea crede lucrul acesta. Tot ce a făcut Hristos a făcut pentru tine. Nu ca să te facă un om mai bun, nu ca să-ți dea o nouă religie, și să-ți dea pacea cu Dumnezeu și pacea lui Dumnezeu. Fără Hristos ești pierdut. Fără Hristos n-ajungi în cer. Să nu uiți lucrul acesta. Și un ultim lucru pe care Dumnezeu nu-l cunoaște este că Dumnezeu nu cunoaște nicio altă zi în afară de astăzi. Nu știu dacă când te-ai sculat din pat ai spus: Doamne, îți mulțumesc pentru acest dar pe care mi-ai dat și astăzi, viața. Vrem milioane, vrem case, vrem insule, vrem haine, vrem prieteni, vrem like-uri. Și Dumnezeu zice: vai, dar nu vezi ce ți-am dat? Ți-a dat viață. Mergeți la morga în seara aceasta. Vei vedea copii fără viață. Vei vedea mame fără viață. Veți vedea părinți fără viață. Săraci și bogați fără viață. Te întreb, ce ai făcut ca să trăiești astăzi? De aceea Dumnezeu spune: astăzi este ziua mântuirii.
Astăzi poți primi darul iertării. Astăzi poți deveni copilul lui Dumnezeu. Mâine nu este al tău. Mâine e al nostru dacă vrea El. 16 oameni la nivel mondial mor la fiecare ticăit de ceas. Tic. Și 16 inimi au încetat. Tic. Și 16 inimi au încetat. Tic. Și încă 16 inimi au încetat. Unul de inimă, altul de accident, altul de supărare, altul de boală. De aceea nu lăsa mâine ceea ce poți face astăzi. Iubește sufletul. Asigură-ți veșnicia. Dimineața la ora 8, în timp ce mă pregăteam să deschid biserica, am primit un telefon și din spatele telefonului un tată mi-a spus: unde ai fost? S-am dat aseară 20 de telefoane. De ce mi-a răspuns? Fetița mea a căzut ieri la pământ dintr-o dată. N-a mai vorbit, n-a mai avut rațiune. Am dus-o la doctor și a revenit, are tumoare. Acum o lună de zile, un tânăr, la care tot mă duceam să-i vestesc Evanghelia, 5 copii, mergea pe linia de tren, cu o ușă în spate. N-a auzit că vine trenul. Bucăți l-a făcut. Ce-i viața? Biblia spune că se aseamănă cu un abur care se arată pentru puțină vreme. De aceea Biblia spune: nu vezi tu că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință? Nu vezi tu? Lasă-te astăzi cucerit, îngenunchiat de dragostea lui Dumnezeu. Pleacă-ți inima înaintea Lui și spune: Doamne, știu că mă cunoști. Ai dreptate. Ce ai spus astăzi este despre mine. Sunt un om rău. Sunt un om păcătos. Sunt un om pierdut. Te-am supărat așa de mult. Ani de zile am fugit de Tine. Ani de zile n-am vrut să știu de Tine. Doamne, îți mulțumesc că mă iubești. Îți mulțumesc că te gândești la sufletul meu și la veșnicia mea. Îți mulțumesc că astăzi mi-ai spus că pot să scap de păcat, care mă învinuiește. O Doamnă a venit și mi-a spus: nu mai pot să dorm noaptea. Mi-este atât de frică de întuneric. Am omorât 32 de copii. Mă uit la mâinile acestea și sunt pline de sânge. Ce să fac? Domnul Iisus poate să spere mâinile purtare de sânge. Domnul Iisus poate să spere inima ta plină de păcat. Domnul Iisus poate să schimbe viața ta, să te facă copilul lui Dumnezeu, să-ți dea o inimă nouă, o viață nouă și un loc în împărăția lui Dumnezeu. De aceea, întinde mâna. Tu n-ai nevoie de o religie, ai nevoie de El. Și spune: Doamne Iisuse, îți mulțumesc că ai purtat păcatele mele. Nu vreau să te mai țin pe o cruce, ai stat destul. Nu vreau să te mai țin într-o carte. Vreau să te țin în inima mea. Vreau să fii mântuitorul meu. Vreau să te iubesc și vreau să te urmez. Indiferent m-a costat. Dacă tu ți-ai dat viața pentru mine, ca să mă salvez, îți dau și eu inima mea și vreau să te iubesc. Și Dumnezeu să te ajute ca să pleci acasă astăzi cu Domnul Iisus în inima ta. Și că la sfârșit drumul să ajungi în cer și El să te binecuvinteze. Amin. Amin. Domnul să ne facă
receptivi la cele auzite și Dumnezeu să întoarcă inimile noastre spre El în această zi. Și fie ca acest cuvânt al lui Dumnezeu care a fost semănat în viețile noastre să prindă rol. Și Dumnezeu să trezească inimile noastre către El. Avem nevoie de Dumnezeu într-o vreme ca aceasta. Într-o vreme în care nimic nu e sigur, Dumnezeu e cel mai sigur. Într-o vreme în care toate nu știi de unde vin, unde se duc, într-o vreme în care oamenii te păcălesc, într-o vreme în care n-ai bază pe nimeni, Dumnezeu e singurul în care te poți încrede. Și Dumnezeu să ne ajute. Am vrea să lăudăm pe Domnul cu cântări spre slava lui Dumnezeu, iar în acest timp pregătim pe fratele să oficiem botezul nou testamental. Amin. Slavă Domnului! Iuda s-a hotărât să-l vinde pe acest Iisus. Petru a zis: Iisuse, voi merge cu tine până la moarte. Dar când a venit acel timp, Petru a zis: nu-l mai cunosc. Iuda s-a dus și s-a spânzurat. Și cântarea spune: tu ai rămas lângă mine. Și El va rămâne întotdeauna. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Pentru că fratele nostru s-a hotărât și Dumnezeu a rămas cu el întotdeauna. Și cu noi toți. Fie binecuvântat numele Domnului. Ai rămas mereu cu mine, ai mângâiat când mi-a fost greu și mi-ai vorbit printre suspine că Tu ești mare Dumnezeu. Tu ai rămas mereu cu mine, ai mângâiat când mi-a fost greu. Vorbi printre suspine că Tu ești mare Dumnezeu. Ai spus că nu o să am necazuri, nici că nu trec prin încercări, dar ai promis că ești cu mine și de nimic să nu mă tem. Binecuvântat să fii cu Doamne, îngăduim ziua aceasta minunată, Doamne, să mă bucur cu fratele meu, binecuvântat să fie numele Tău, cu toți aici care suntem împreună, prin Duhul lui Dumnezeu. Ai spus că în lume am necazuri, dar prin Tine pot îndrăzni. Tu ai miluit
Tine pot îndrăzni, ajută-ne, Doamne, că Tu ai biruit și lumea și că ne scapi de orice timp. N-ai spus că nu o să am necazuri, nici că nu trec prin încercări, dar ai promis că ești cu mine și de nimic să nu mă tem. N-ai spus că nu o să am necazuri, nici că nu trec prin încercări, dar ai promis că ești cu mine și de nimic să nu mă tem. Ai spus că nu o să am necazuri, nici că nu trec prin încercări, dar ai promis că ești cu mine și de nimic să nu mă tem. Ai spus că nu o să am necazuri, nici că nu trec prin încercări, dar ai promis că ești cu mine și de nimic să nu mă tem. Fiți binecuvântați de Domnul. Mă uitam așa la fratele Ștefan și zâmbeam. Vedeți cum arată? E îmbrăcat în alb și are Biblia în mână. Lăudați să fie Domnul! Amin! Doamne, binecuvintează-L! Doamne, întărește-L! Doamne, dă-i putere! Doamne, dă-i sănătate! Doamne, fii Tu de partea Lui în fiecare zi, Doamne! Amin? Doamne, mângâie Tu inima Lui! Mângâie Tu viața Lui și dă-i putere! Amin? E un pas mare pe care Dumnealui l-a făcut. Pasul către Dumnezeu. Să știți că Dumnezeu va face și El pași către El în fiecare zi. Dumnezeu să-i dea putere să-L întărească în fiecare zi și să vă întărească și pe dumneavoastră. Surorile Dumnealui, soția, fiica, ginerele, nepoții. Dumnezeu să vă binecuvintează, să vă binecuvinteze, să vă dea putere să vă însoțească în fiecare zi. Amin. Am dorit să oficiem botezul. Hai, frate Ștefan. Ștefan, crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Crezi că a venit în lumea aceasta ca să-și dea viața la Golgota și pentru păcatele tale? Și pentru păcatele mele, la toată lumea, pentru toată lumea. Ai avut păcate, Ștefan? Am avut. Ai avut. Și crezi că Domnul Iisus le-a luat asupra Lui pe toate? Ne bucurăm de credința pe care o ai, că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și că a venit să ia păcatele tale asupra Lui. Și El a făcut o promisiune, că El îți dă viața veșnică, crezi că lucrul acesta? Da. El îți dă viața veșnică, te face moștenitor al Împărăției Cerului și putem să spunem că de acum ai o nouă cetățenie. Fiul al lui Dumnezeu, cetățean al Cerului, și pe baza mărturiei tale ai mărturisit că Iisus Hristos este Domnul și El a luat asupra Lui păcatele tale. Te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut
necesar. Aleluia, aleluia, aleluia. Amin. Vă invit să luați loc, să vă reașezați. Vom cânta Domnul să ne ajute și în seara aceasta, dacă cineva a simțit în inima lui să se predea lui Dumnezeu, suntem aici ca să ne ajutăm. Amin. Urmez pe Iisus, am hotărât să urmez pe Iisus și înapoi eu nu voi da, și înapoi eu nu voi da. Nimic nu mă va linti pe cale, nimic nu mă va linti pe cale, nimic nu mă va linti pe cale, și înapoi eu nu voi da, și Doamne, ne-am hotărât cu toți să te urmăm, cu toți să urmăm pe acest Iisus binecuvântat să fie numele Lui. Urmă-i lumea înainte Iisus, urmă-i lumea înainte Iisus. Înainte Iisus și înapoi eu vom da, și înapoi eu voi da. Renunț la lume, dar nu la Iisus. Renunț la lume, dar nu la Iisus. Renunț la lume, dar nu la Iisus. Și înapoi eu voi da, și înapoi eu voi da. Am hotărât să urmez pe Iisus, m-am hotărât să urmez pe Iisus.
așa de dor de tine, iubitul meu, Iisus. E așa de dor de tine, iubitul meu, Iisus. Ce-aș face-n suferință, ce-aș face la necaz, de n-ai fi tu să mângâi lovitul meu obraz, de n-ai fi tu să mângâi lovitul meu obraz. Amin. Vei fri? Ok, foarte bine. Domnul să ne binecuvinteze, să ne întărească pe fiecare în parte. Amin. Pregătim să lăudăm pe Domnul cu o cântare și apoi vom face o rugăciune de binecuvântare asupra fratelui Ștefan, în care ne vom pune mâinile peste dânsul ca Dumnezeu să îl binecuvinteze în această viață alături de Dumnezeu. Și în timpul acestei cântări vreau să te rog să te gândești la cele ce ai auzit în această seară. Poate e seara chemării tale la Dumnezeu. Poate e momentul să întorci spatele lumii care te ține departe de Dumnezeu. Să spui și tu un da lui Dumnezeu în această zi. Ajunge! Ajunge câte vreme ai trăit departe de Dumnezeu. Te cheamă Domnul la El. Amin. Da. Spunea fratele David că el ne aștept. Vino, Doamne! Aștept să vii, visele mângâi pe acest pământ străin, de nu poate da mângâierea ta, Doamne, pe acest pământ. Mult aștept să vii, visele mângâi pe acest pământ străin, de nu poate da mângâierea ta, Doamne, pe acest pământ. Vino, Iisuse, vino, Doamne, hai vino să ne mângâi. Vino, Iisuse, vino, Doamne, noi te așteptăm să vii. Vino, Iisuse, vino, Doamne, hai vino să ne mângâi. Vino, Iisuse, vino, Doamne, noi te așteptăm să vii. Vino, Doamne! Ne vedeau ologii cum te-așteaptă orbii ca să-i tămăduiești. Și de 5 primitoare de la scăldătoare vei vedea omul popor. Ia-ne pe altă umăr, pune în alta urmă, vindecă-ne rănile. Pune la pășune, la izvoare bune, fii păstorul nostru. Vino, Iisuse, vino, Doamne, hai vino să ne mângâi. Vino, Iisuse, vino, Doamne, noi te așteptăm să vii. Vino, Iisuse, vino,
Slavă Lui! Bun ești Tu, Doamne! Cu aceia care Te caută dintr-o inimă sinceră, trăiască numele Tău! Ești Iisus,